vă zic că am revenit cu un nou episod de Skywars, un nou episod, ba da, la mine e un nou episod. Am văzut că acel videoclip de Skywars de pe play.minecraft.românia.ro v-a plăcut, tot aveți și acest server în descriere și da, și hai să ne aruncăm. Da, dacă vă întrebați de ce a zis că am făcut mai multe intro-uri, pentru că Noi facem schimbări, dacă nu mai interesează, nu, suntem doar noi doi. fără normal, bagă cu fără normal, că n-am chef de Pepe de la Suprem. Așa, eu am făcut un intro de 2 ori. Eu am făcut un intro, de fapt nu de 2 ori, am... Ba da. Ai făcut... Deci am apăsat F12. F12, am făcut intro și din greșeală am apăsat din nou F12. Da, hai că facem timp, că au venit 2 cheșeți. Frate, că vrem și noi să facem un PvP de la șmecher să... Eu am -2. Eu mi-am cumpărat particula, după cum vedeți mi-am luat particula de muzică. După cum vedeți, eu am particula de ninsoare, pentru că eu așa sunt, eu... Aruncă-te voi. De ce? Nu pot, bă! Am vrut să fac parcurs pe cealaltă insulă și a căzut. Nu pot, uite-te și tu la mine. Am aruncă-te. Da, bă, că pierd. Imens. Păi am și eu puncte. De arena, hai mă. Bă, că am punct, după ce că am puncte în minus. Haide mă. Hai mă, că am ieși din această arenă. Aoleu, da, hai. 1, Prima arenă, 3. Da, mai avem șanse așa. Că Da, suntem... da, Bă, da. dar n-am intrat cu tine, bă. Da, ești tare. Iar un film. Data aceasta nu o să facem 2 părți, pentru că nu am chef să facem deși de Skywars 2 părți. Așa, da. Deci, am făcut, dacă v-ați uitat, am făcut 3 părți de Minecraft Old Type. Eu am făcut doar 2 pentru că el a pus pauză de vreo 3 minute. De fapt, tu ai pus pauză. Da, că pe mine mă tot suna. Am pus pauză de vreo 5-10 minute și... Ai, votează cu Ferope, că vrea să-i bag pe ăștia ca în tarabană. Vreau să le dau sora ca în tarabană. Că noi de facem timp. Eu te bă, eu am particulă de iarnă, pentru că eu sunt mai ghețos, mie îmi place iarna. Ia uite la mine. N-ai nicio particulă, bă. Eu nu te văd, eu nu văd. Că am rend distance-ul la 6, ca să n-am luat. Stai că a venit mama. Nu, l-am așa, l-am la 3, Stai puțin, da? 2. Da, nu? Da, nu, sunt aici. Aici, în camera aceasta. Camera aceasta. E da, nu? Da? Da. Stai puțin, bă. O să stau aici cu mine pe intră. Da, nu? Am spus că îmi plac particule și acum am spus că vreau să fac enervează. Fac chiar enervează. Da. Începe să mă enerveze super rău. Da, și după cum, dacă v-ați uitat, am făcut suma de 10 abonați! Yeee! 10 abonați, oameni buni! 10 abonați! Nu este o sumă foarte mare, dar pe mine văd că voi apreciați seria. Ia zi. Mă apreciați și mă motivează să... Da, mă auzi, bă? Da, te aud. Vezi? Da, bă. Ha, bă, dar Hai să faci mergem. la cu particule. Eu am sabie de stău. Bă, tu câte FPS-uri ai? Bă, nu! Hai pe el! Stranger! Bă! Hai, bate-l, dă-i în cap, dă-i în cap! Ape, i-am bătut. Așa, hai. Ai câștigat? Prima, a doua sau a treia arenă cât o fi. Da, frate, dar el are un bulan nespus de să-mi bag cioaca. Hai, da. 1, 2, 3 și... Bă, bine mă, că te bagi tu. Nu ești cu mine, ești. Da, ești tu, că oricum sunt sigur pe arena asta. Dar haide repede, pentru că mai de Intră pe Candyland, bă, intră pe Candyland. Facem 2 părți. Am intrat cu tine? Da. Facem 2 părți, asta e. Vale. Eu nu fac 2 părți. Eu fac. Am câștigat o arenă? Da, dar eu fac 2 părți, lume bună, pentru că Răzvan e mai nesimțit. De ce nu vrei, bă, că facem 2 părți? Nu vreau! Ce să 2 părți? Nu mi-ai dat de multe. Oricum lumea. Se uită, da?
tu în jet. Vreți rect de votați cu bă, nu, fix când am scris corect, când am scris și am vrut să dau enter, m-a scos jos și mi-a dispărut. Rect. Rect. Da, mi-a dat cetul, rect. Rect, mă după că mi-a zis, nu, tu n-ai voie. Și unde e cheșetul meu? E, coboară pe scară și te Da, uiți că știu e și eu. lună de-aia diferită. Eu mă. Eu nu știam, bă. Face rău. Și avem doar un chest? 3 chesturi, am 3 chesturi. A, da, și eu. Nu le văzui. Am o grămadă de perle. A venit femeia care are grijă de bunică. Da. Venise femeia aia care are grijă de bunică. Deja încep să mă enervez de această parte. Bă, Ce bă? tu sapi în jos? Nu, eu sunt jos. Dacă mă uit. Bă, Ai murit? cel mai mare fail posibil. Eu nu ies că după ce că am puncte în minus, eu nu mai ies, bă. A, nu, e și las că eu mă duc că mai fac o arenă. După asta cred că este ultima arenă, dacă o am deja. Sunt 2 teameri. Really, stai că o să mor, că 2 teameri. Tu în jet, am murit. Serios, bă, dar cât de Hai retardat. sar și tu. Nu mai jura. Cât Nu mai de tragi mare rage. retardat tali să fiți încât să faceți timp. Bine, și eu cu Răzvan făceam timp, dar eu cu Răzvan n-am ajuns așa de departe încât să ajungem la mid. Eu nu mă duc la mid, bă, că-i dis ai copacul și am lag. Eu mă duc repede pentru că deja am 7 minute. Eu nu, și eu am 7 minute. Nu știu dacă fac și eu 2 părți, că da. Credeți-mă că după ce filmați 20 de minute și ceva pe Minecraft All Times, nu mai aveți chef de nimic. Și am găsit o ravină, cred că o să mă acuzați de hack, dar după câte Se am numește văzut... Refine. Da. Din 2 ca 5. După ce cred că ați văzut că am găsit un revive și n-am apucat să-l explorăm pe tot pentru